Sub șa se află mufa pentru releuri de semnalizare. De fiecare dată când încercam să pun un releu aici, se ardeau vreo două siguranțe. Asta este ceea ce a declanșat și un cod de eroare în bord. Eroarea pe care o primesc este FEI. Pentru a afla mai exact care este problema, trebuie să intrăm în modul de diagnoză și să vedem care este codul ce declanșează această eroare. Cu cheia în poziție de OFF, lângă cutiuța de siguranțe, sub șa, este mufa de diagnoză. Conectezi aici, faci un scurt, sau să spunem așa, între firul negru și firul albastru cu roșu. Cele două din capătul acesta. Apoi, pui contactul și vezi ce cod de eroare obții. În momentul de față am reușit să-i dau de capăt la semnalizare. Îmi dădea un cod de eroare, computer de bord, pe ecran. Spunea AC97, cod activ, care teoretic spune că este un scurt circuit sau este bateria slabă. Se pare că bateria am înlocuit-o, am pus-o de pe celălalt ATV, este în regulă, totul funcțional, dar codul tot apărea. Până la urmă, problema a fost, de fapt, releul de semnalizare. Am găsit și releul, am avut probleme în a găsi cel corect. Ce este problema de fapt aici? Două dintre cele două fire, roșu cu dungă albă și cel negru din partea opusă în partea dreaptă, astea două erau puse de fapt inversat. No. Lucrul acesta, de fapt, când eu băgam un releu, săreau vreo două, trei siguranțe din panoul de siguranțe și mi-apărea în continuare eroarea pe bord. No. Am schimbat cele două fire, am testat să văd care fir trebuie să meargă în ce poziție pentru tipul acesta de releu. Tipul de releu pe care l-am folosit este de fapt un releu de la Febi, codul 11574. Așa. Asta este tipul de releu pe care l-am folosit. Se pare că după ce am schimbat cele două fire între ele, bateria încărcată 100%, se verifică dacă nu încarci bateria cum trebuie, tot poate să-ți dea ATV-ul erori în bord. După ce am făcut lucrurile acestea, ATV-ul a pornit cum trebuie, semnalizarea funcționează și pe stânga și pe dreapta, avariile funcționează și ele, iar pe bord nu mai apare nicio eroare. Cu lucrul acesta am rezolvat. Următoarea etapă, să schimbăm discul de frână pe spate.